Sâmbătă 1 februarie, echipele de robotică înscrise în competiția națională First Stitch Challenge vin la Călăraș pentru demonstrații și schimb de experiență. Evenimentul ce se va desfășura de la ora 11 pe parcursul a 5-6 ore este organizat de echipa robotică a Colegiului Național Barbu Știrbei, ce va participa pentru al doilea an consecutiv la competiția First Stitch Challenge. Sunt așteptate să participe 12 echipe din Slobozia, Urziceni, Tulcea, Cernavodă, Medgidia, București și Constanța, fiecare echipă fiind formată din 10-15 elevi și un profesor mentor. Evenimentul este susținut de Primăria Municipiului Călăraș și Inspectoratul Școlar Județean Călăraș. Va fi sâmbătă la sala polivalentă prima demonstrație de robotică în cadrul proiectului First Tech Challenge la nivelul Călărașului. Acest eveniment va fi organizat de echipa Danub Robotic a Colegiului Național Barbu Știrbei Călăraș, singura echipă de robotică de la nivelul județului, orașului și implicit județului, în parteneriat cu Inspectoratul Școlar al județului Călăraș și Primăria, care sunt trup și suflet alături de această echipă, alături de această inițiativă. Câte județe vor participa? Vor participa din orașele, o să vă spun din ce orașe, o să participe din București, din Tulcea, Medgidia, Cernavodă, Urziceni, Slobozia, 12 echipe. Unele vin și cu 3, cum este Constanța, cum este Slobozia, 2-3 echipe. În total, de la județele astea, de la orașele astea, se adună 12 echipași. Aș vrea să zic că această echipă Danub Robotic, singura de la nivelul orașului, a apărut la inițiativa absolventului nostru Radu Dumitrescu, acum student la automatică Călăraș. El a fost care a introdus microbul în această școală, în acest oraș, și o să vedeți că o să se împrăștie prin tot județul. Împreună cu doamna profesoară de informatică, Gica Dumitrescu, mama elevului, au fost primii care s-au luptat cu introducerea acestui concept și în județul nostru. Apoi s-au alăturat mulți alți elevi, a fost selecție, și alți profesori, de exemplu Daniela Vintilescu, profesoară de fizică, Gabi Șerban, profesoare de informatică, mai active. Acest concurs, competiție la nivel național, această competiție este organizată de Asociația Nație prin Educație, care a fi dat primul kit de robotică, de unde au pornit ei. Are loc, acum este o simulare, urmează o competiție regională sau zonală și în cele din urmă o competiție națională. A câta participare este? Va fi a doua. Prima participare a fost anul trecut. Ei și-au făcut robotul cam de sărbătorile de Crăciun. În februarie deja participau la zonală sau regională. De Crăciun îi vedeai pe aici de anul nou cu mișină să-și facă robotul. Știm că această activitate nu beneficiază de finanțare din partea Ministerului Educației. Cum se descurcă copiii în astfel de condiții? Da, această competiție este prevăzută în calendarul Ministerului, dar fără finanțare. Este eligibilă, dar fără finanțare. Așa că la început au profitat de acel kit care i-a ajutat să-și încropească un roboțel mic, dar pe urmă ei au trebuit să cumpere multe piese, să se formeze, să participe la competiții pe banii lor. Bineînțeles că doamna profesor și ceilalți care s-au mai alăturat a sprijinit prin sponsor. Pe bază sponsor și norocul nostru că avem și Asociația Părinților funcțională și foarte activă, că presupunea toată ziua asociația să ducă cineva din asociație preferintele să scoată bani, să pună bani, să scoată bani, și ei fac treaba aceasta benevol. Deci prin sponsor. Și domnul primar anul trecut ca să ajungă a susținut financiar această competiție. Cum a fost prima competiție? Cu ce rezultate s-au întors de acolo? Cu ce experiență? Da, s-au întors după regiune, s-au întors pe locul 2, după zonă, iar pe urmă, un pic pe au așa, pe locul 12, dacă ține minte, pentru că o să vedeți, e un regulament foarte complex,
depinde și de echipa cu care vei pica să lucrezi. Dacă echipa respectivă nu este potrivită sau știu eu nu potrivită din punct de vedere a competenței sau poate că robotul n-a fost așa, a fost mai fragil și se defectează, deci, ca. Dar eu și eu susțin foarte mult această echipă de robotică, pe de o parte că e pionier în Călăraș și totdeauna mi-a plăcut și mie să deschid ferestre noi, dar și pentru valorile deosebite pe care prin acest proiect sunt promovate, valori pe care nu prea le găsim la îndemână prin alte proiecte. Și asta m-a inspirat foarte mult ca eu să-i ajut cât am putut. Prin asociație, de exemplu, sau poate am găsit și un mic sponsor, dar nu ca cei găsiți de dumneavoastră. În primul rând, ei învață de acolo că este mai important ceea ce descoperi, ceea ce înveți, decât ceea ce câștigi. Ei acolo învață foarte multe așa, noțiuni de antreprenoriat, învață să promoveze spiritul de echipă, învață chiar și voluntariat. Ei toți fac din timpul lor, fac să pregătesc și la alte discipline și totuși vin oricând, la orice oră, lucrau și la 12 noaptea când se apropia concursul. Mai îmi place foarte mult că în competițiile lor pun foarte mult accent pe bunătate, pe empatie, valențe deosebite. Lucru în echipă. Da, pe lucru în echipă, pe să sărbătorească cumva împreună, să respecte persoana, echipa, dar să respecte și diversitatea, să respecte și diferențele, lucruri deosebit de importante. Nu ai ocazie în curricula națională să dezvolți aceste competențe la elevi. Și asta mi-a plăcut în mod deosebit. Și bineînțeles că ei vor deveni în continuare promotori, vor promova și la alții, și probabil și alții de la noi din școală sigur aderă mult la echipa asta de robotică. Nu putem noi să le dăm atâtea locuri în echipă cât ar dori ei, dar și prin alte școli. Deci, practic, e un fel de bază în drumul lor de dezvoltare către viața de adult. Da. Sunt extraordinar de pasionați. Cred că la nicio disciplină, așa, la ora asta, nu putem să-i ținem ore în plus peste program ca această echipă de robotici. Acum lucrează benevol. Da, nu le dă nimeni note, v-am spus că nu întotdeauna câștigă așa. Și acum, pentru că spațiul nostru are niște săli, dar nu atât de mare cât ar fi trebuit pentru a dezvolta acest robot și a-l pune în funcțiune, ne-a oferit un spațiu la Biblioteca Județeană. Da, e acolo un spațiu unde ei se duc și le e mai greu, mulți sunt din zona asta, dar se duc acolo și își creează robotul. Puteau să-l creeze și la noi, dar nu prea puteau să exerseze, să facă toate mișcările pe care ar fi trebuit robot. Dacă vor fi oameni de afaceri sau oameni cu posibilități materiale, care abia acum află de această echipă și abia acum află de acești copii minunați și vor să-i sponsorizeze sau să-i susțină într-un fel sau altul, pot veni să ia legătura cu dumneavoastră sau unde se pot adresa? Avem sponsor. Deja, numai pentru ultimele luni, acum avem cel puțin 3 sponsori. Sponsorizări mici. Avem o asociație a părinților care este legală, se ocupă, toate formele sunt în regulă prin această asociație, dar e suficient să aflăm, luăm legătura cu dumnealor, le dăm un contract de sponsorizare și vor fi fericiți alături de copii și de rezultatele pionierii noștri. Da. Acum nu avem pretenția că vor face niște roboți, dar altfel, important e nu să câștige. Sunteți la început de drum totuși. Da, suntem la început de drum. Sunt județe care au început de acum 3 ani, de acum 4 ani. Noi avem un an vechime. Păi, eu sunt Ștefan Bărdei, eu sunt team leaderul echipei de anul acesta, la numărul Robotics 111. Eu sunt Mirona Bărdei, fac parte din echipa de mecanică din cadrul echipei. Iar eu sunt Tudor Florina. Acesta este primul meu sezon din cadrul echipei și din cadrul competiției și mă ocup de domeniul de PR și de caietul tehnic. La competiția de sâmbătă veți participa cu o singură echipă?
Și câți membri fac parte din această echipă? Noi suntem singura echipă a județului Călăraș, deci noi ca liceu avem o singură echipă și județul la fel. Pe lângă noi o să mai vină și 13 echipe din, din țară, pe care ne-am chemat și ne-am acceptat invitația. Fiecare echipă este constituită de doi driveri, un coach, cel care îi coordonează pe teren, și un human player, deci sunt patru oameni în, neapărat necesari în echipă, pe lângă cei care se ocupă de standul unde ne aflăm și alte lucruri de la competiție. Care ar fi scopul întâlnirii de sâmbătă? Am înțeles că nu este o competiție în adevăratul sens al cuvântului, ar fi mai mult o întâlnire de pregătire sau... Noi avem... competiția are fază de demonstrativă, regională, și națională și după aceea internațională. Se anunță tema înainte, cu 2-3 luni înainte de primele meciuri demonstrative oficiale, ca să avem timp să ne pregătim. Ne pregătim roboții, reușim să le testăm cu elementele primite de la organizație, tot ce avem, cuburile, plăcile, tot ce ne trebuie. Și trebuie să punem și în practică cu alți roboți pe lângă noi, ceea ce am construit, pentru că noi singuri putem să ne jucăm și să automat câștigăm. Pentru că suntem singuri. Se schimbă totul când pe teren apar și ceilalți trei roboți care o să fie în meciurile normale. Și de aceea se organizează meciurile demonstrative, ca să poți să testezi ceea ce ai făcut, până la faza regională unde rezultatul contează, dacă te califici sau nu la națională și de acolo la, la internațional și mai departe. Ne poți spune care a fost tema primită anul acesta? Tema aceasta de anul ăsta este sponsorizată de cei de la Star Wars, se numește Skystone și simulează construirea unei colonii pe o planetă străină. Se consideră că s-a găsit o planetă care poate să favorizeze viața pe la fel cum și Pământul poate să facă și roboții noștri trebuie practic să construiască civilizația aceea. Blocurile unde să trăiască oamenii, unde să dezvolte și tot așa. Am înțeles. Deci robotul pe care voi îl veți construi va trebui să facă lucrul ăsta, da. Dar va trebui să lucreze și cu ceilalți roboți, dacă am înțeles eu corect? Da, poți să spui tuturor cum se desfășoară meciul. Da, un meci, într-un meci... Ce înseamnă mai exact un meci? Adică spune pentru noi, cei care suntem novici în domeniul ăsta, știi? Sunt patru echipe și formează fiecare două echipe alianțe. Sunt două echipe într-o alianță și aceste două trebuie să se coordoneze ca să facă acest tur. Și sunt alianțele joacă împotriva, una împotriva celelalte. Și trebuie să ne ajutăm cumva să construim asta împreună cu o altă echipă. Cine are punctaj mai mare, câștigă. Am și înțeles. Intră în următorul meci. Deci chiar dacă tu faci un robot foarte bun, de în momentul în care nu poți colabora cu cealaltă echipă și nu poți lucra, există posibilitatea să pierzi. Da. De asta există coach-ul în echipă, care se discută cu celălalt din cealaltă echipă și se coordonează astfel pe teren roboții. Pentru că există, cum ne-am avut un meci demonstrativ chiar acum 3 săptămâni la Brăila, au organizat o echipă din țară acolo și am participat și noi, ne-am înscris ca să vedem cum, la ce nivel suntem în momentul ăsta. Și fiind acolo, am avut și meciuri unde robotul nostru putea să și adune elementele de joc, să construiască turnul, dar în alianță am avut și roboți care nu s-au putut mișca sau nu au putut să adune, sau... adică există și inconveniente de genul ăsta și contează extraordinar de mult să ai în alianță și un robot care reușește să construiască la fel ca tine, pentru că așa ajungi la un rezultat favorabil. Dacă nu, e foarte greu să faci de unul singur ceva, pentru că alianța cealaltă are doi roboți funcționali, probabil, și de-aia trebuie să compensezi cumva. Și noi încercăm să ducem totul la cea mai înalt nivel de practică, ca să nu ne trezim că o să avem încă echipieri care să nu ne poată satisface cumva nevoile acolo. Dar vreau să pară un pic scurt timpul din momentul în care primiți tema și până în momentul în care trebuie să ne prezentați în competiție? Păi, adică aveți suficient timp la dispoziție, vă încadrați? Suntem foarte mulți în echipă. Uh-huh. Suntem în jur de 15 plus și voluntari. Foarte mulți, da, plus voluntari. Plus că suntem foarte mulți pe partea de mecanică și de proiectare. Ceea ce ne ajută să scurtăm efectiv timpul de muncă. Mai vin cu alte idei, dacă ar fi doar doi, dar ar fi foarte scurt, foarte scurt timpul. Competiția sau întâlnirea, să o numim mai bine, întâlnirea de sâmbătă va dura câteva ore din câte
Da, da. Începe la 10 dimineața și se termină în jur de orele 16-16.30. Uh-huh. La finele competiției, puteți să vă faceți așa o idee despre șansele reale de a trece de faza zonală și de a merge la națională, sau totuși va fi o surpriză când veți participa? Adică în funcție de colaborare, aici o să vă întâlniți, veți vedea exact ce au făcut și colegii voștri din țară. Comparativ cu regionalul de anul trecut pe care l-am avut la Iași, anul trecut fiind echipă novice, fiind primul nostru an în care am activat, noi am fost repartizați tocmai la Iași, fiind din Călărea și din partea cealaltă a țării, ca să ajutăm cu celelalte echipe de anul întâi. Și atunci ne-a ajutat foarte mult experiența să vedem ce înseamnă concursul, ce înseamnă meciurile și așa. Anul ăsta, fiind echipă de anul 2, practic cu experiență, ne-am repartizat către București, unde este normal că aici ne este regiunea. Și acolo echipele sunt mult mai bune, sunt și mult mai multe și mult mai bine pregătite decât noi, și sunt cele mai vechi echipe din competiția în România, sunt în București. Și automat, cele două demonstrative pe care o să le avem, cel de la Brăila și cel pe care îl organizăm și noi, o să ne dea cumva o idee despre cum o să ne clasăm și noi în funcție de echipele și rezultatele celor de la București. Uh-huh. Am înțeles. Păi, rămâne să ne vedem sâmbătă la competiție și poate să un pic de vorbă la finalul competiției, să vedem exact cum decurs lucrurile. Sigur, vă așteptăm cu drag. Mulțumesc!